Sunt pe un avocat care pe mine m-a numit, un tot felul. Vreau să-și ceară scuze. Cum vorbești? Ia uite-și. Cum vorbești? Tu ești avocat? Uite, vine poliția! Vine poliția! Поліція він, уйти. Ви завели свою йобку туди, нахуй, чи вас тут не буду вирубати. Він і поліція. Кум ту ворбєш? Кум ту... Свою поліцію, іди сюди. Яка він, муж, він муж. Алло, будь насяр. Фурмушика оборону, брат. Ти чого, нахуй, уйобок вонючий, нахуй. Серьезно? А ну выйди сюда. Фурмушика в оборону. Я его сейчас буду хуярить, не похуй. А я чему вам старила меня батай? Нахуй тебя, блядь. А мужи не полиция, ста. Иди сюда, нахуй, ты их унесешь, блядь. И кас помынт. Кас помынт. Да, о, фурмушик порог. Подожди, полиция вини. Я каштеапта, ты есть авокат спой, да? Повтим. Алло. Да. Биволили. Да. Да? Да. Каст помент. Фрумушик. Да, такого их вам надо не ваше. Мерси. Джесси. Дорин, да. Я его сакас, сори, не пофиг я там. Вини полиция, му, вини полиция. Ты есть авокат? Есть авокат? Ты есть авокат? Иди сюда. Дай тебе объясню. Хай объясни, объясни, как вот кешь. Хай объясни. Кам дреб, ты ёс в территории мяму. Есть авокат, спуй, да? Ну, вини полиция, дим, гад. Да, все. Посмотри, там на батай. Посмотри, там на батай. Я фумязы ладжам. Я иду к нам фумяз ладжам, я сяду на батай. Шифаш, бей. Что факул? Шифаш. Иди дом, это твой дом? Каса та? Анкема полиция. Вина ищешь фумязы ладжам. Ты есть авокат? Коля, ты есть авокат? Си, тут царь? Я отец Сива, да ша? Я тебе нахуй... И, да? Поплю, как поступил, да? Блядь. Что арестай, бэй? А авокат еще? А еще авокат? Масунуш, мафаш, не тот фелу? Вини полиция, Катя. Зачем ты это делаешь? Ты что, не угрожаешь? Я не угрожаю, зачем ты берешь? Я не против. Не, а по джаму еще, на респект, что мяз мой департи, ну, касса, ну. Алло. То с горей тура, нормально, ну, не это. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Nici s-ar lăbătaie. Păi intră-i un prost, ce? Filmează pe așa. Ce s-a întâmplat acolo? Ori deodată cheamă poliția. Мариночка, ты говорила, чтобы воспитывать детей, а ты мужа воспитай. Почему он на чужую территорию заходит, подумать? Пенечка, с лопатой. Я лучше путь собака на джам. Я лучше путь собака на джам. Ну, что, пусть и да, обутут тайр, одата еще раз перва за коло меня, он скос пласа, он скос пласа для меня, он просто интри кер в кас, пиджам. Яка кубарба. Яка жижима ловит аиста. Vine că-mi față undeva, nu ne da. Eu am filmat video și ala care cu tremur. Aici vecină era și eu am filmat-o cum am intrat în casă acolo și am luat ochelarii că m-a rugat. N-am avut nicio intenție. O filmam că era cu tremur și eu zic, măi, des filmez tot asta și am pus că era așa din context. Și eu crezut că e evident că eu am cameră că o filmam. Azi mă sună și îmi spune că ștergi video asta, nu? Și eu zic, ok, eu n-am șterg video că deja are vizualizări, dar să blurez tot acolo și îmi spun să nu se audă nimic. Adică îți duc fast forward și nimic să nu se audă. Dumnezeu zic, ok, eu m-am dus la biserică și am crezut că YouTube trebuie să fac asta, cât eu n-aș eu acasă și n-am mai controlat, da? Mă duc eu la film, că eram cu prieteni, mă duc la film cu Dorin și Sandu și e mă sună.
Сонный язык, окей, муж сухват, юридик, ще спуника, лудик на ипус, а ша-ша-ша, шанскуй там, ампус, окей, фи, так, ну, со пус блурат, коло, парта ще, ну, со штерс, то ще я спун видео приват. Мы сунны авокат, дико, он куноску делор, мы сунны авокат у вас, так. Ще спуника, дак ту, ну, штерс видео, я ти дам жудикат. Файн, так, я видео нас штерк, так, я жунга кас, я им приват, я муж факт это, дико, свит это нормально. Да, дам нас там еще посмотрим, я им прости, я коло, ну, брей, ну, ша, мукос, дифферити прости, им еще посмотрим. Zică, foarte urâte. Tot în zâncul văd proastă, știi, că era, și mă numești tu pe mine, așa. Și el spune că e avocat. Eu video l-am șters și am scos partea ce unui eu într-o casă dânsă. N-am avut nicio intenție, era așa cum procedează, nu se procedează. Uite ce a făcut, o bătută aici, Ana. Eu nu știu ce a bătut el, cușorul cu asta, dar o bătută aici. Să nu vadă el și la mine și în casă. Și uite așa, puișorul dorm, nici te... Всяка, бутонът и стал казват, геник му се формат. Той е възук, Оля, мъцмецк на апарат. Той е възук, че и ел, че ковинт ел от зъс. Лумана? Ну, шлумама, че пи мини. Стай, ел пи мини кум. Ел пи мини ма вертизази, că într-un fel aș mă prind, aș mă bată și chestii de genul. Că în Chișinău tu n-ai să găsești loc dacă el o să vrei. Adică, uite la dânsul, nu mă știu, gom, cum să vorbești. Înțelegi că vecina mea e, nu știu, noi am avut relații foarte bune și eu nu m-am așteptat la așa reacție, adică nu m-am așteptat că a să fie așa dacă ea să apară în cadru, adică nici nu, asta e, eu nu știu, cum așa, adică. Ducem toată familia la sector și depunem plângere. Eu nu m-am așteptat ca un vecin să procedeze așa. Eu n-am vrut să obișnuiesc pe niciun vecin, n-am avut nicio intenție, da? Eu vorbeam cu tăsă, eu plângea, eu vorbeam, eu încercam să explic, care zic, uite, ajung acasă, nu știu, tot fac. Și David era în privat, nimeni nu-l vede. Și în genere, eu am prieteni care nu vor să apară în video. Eu zic, ok, nu vrei să apară, nu te filmez. Și gata, am intrat la oameni în casă, tot filmam. Nimeni că nu zis, dacă spune că el uite, nu posta asta, știi? Eu zic, ok, respect asta, dar n-am. Și eu credem că doamna vede că eu filmez. Eu că stăteam cu camera în mână, drept așa în față, știi? Eu nu mă știu venit la poliție. Aici mi-a dat o îndreptare să mă duc să... Dacă într-un fel am avut lovituri la cap sau în altă parte sau mă sunt rău să mă duc la spital ca ei să uite la mine și să înregistrez cazul ăsta. Mă sunt fain, normal. Ceea ce pot eu spune este că îmi pare rău dacă se uită la video ăsta cumva. Mie îmi pare rău că eu am filmat-o. Eu nici n-am știut că ea să reacționeze așa. Câte ori noi am filmat aici și... N-am știut că nici nu mă gândeam ca să se întâmple așa ceva, adică ea să reacționeze așa, ca să reacționeze așa tare la unele comentarii scrise de voi negative. Simplu, nu știu, era tot partea asta, o parte din context, din tot ce s-a întâmplat, că era cu tremuri, filmam pe afară, am văzut-o pe vecină, vlogul cel l-am șters, eu nici nu știu ce să spun. Dar persoana care a venit aici și bătea la geam, el nu-i de aici, el nici nu-i vecinul meu. El nu-i vecinul meu și ce a făcut el, asta e oribil, asta poți spune, e o crimă, da? A intrat la mine în ograd, la mine la bătaie, a început să sari. Eu am vrut să filmez, am crezut că filma, știi, dar el, camera era stânsă și n-am reușit. El așa brusc, a intrat în ograd, să mă pustit la mine. M-a amenințat ca să-mi tai capul, să mă omoare, că eu n-am loc liniștit, n-am să am în Chișinău. Și multe amenințări și vorbea foarte, foarte urât față de frații mei, Clim, Xiușa, Costel. Toți erau afară, vorbea foarte urât, cu mama mea vorbea foarte urât. În genul, om neadecvat. Eu și-am avut cu vecina mea, îmi pare rău. Am pus video în privat mai întâi. Am vrut să blurez toată partea aceea unde ea a apărut și pe urmă să spun așa fast forward, asta de-am am zis 10 ori. E mult, mult în spate, adică care nu nasc să zic am ca să fie un video foarte lung. Eu câte ori filmam pe Nograda și aia și pe ei cred că au mai apărut în unele vloguri. Nimic nu mi-a zis eu, sincer, eu nici nu știu cum să explic asta. Unicul lucru care mă tem este că el e foarte, adică e foarte neadecvat. Poate să mă vadă într-o zi pe drum, în oraș, da, când o să singur, să vină să-mi trag o bătaie, dar de asta bun, știți, că eu sunt numai mai scol de acolo. Și dovedește că el a fost tipul care m-a bătut. N-am pare rău că așa s-a întâmplat. Eu n-am vrut să șterg video de ieri, adică n-am vrut să-l șterg. Am vrut, eu cum am făcut? Dumnezeu a venit la mine dimineața, eu am văzut prin, m-am uitat prin geam, adică prin chestia asta, binoculul ăsta care te pe la ușă. Am văzut că e a venit la mine, de-am se duce când eu am venit, că e bătea la ușă. Și zic, măi, nu știu unde bate,
Харків, але ора ста донки, ми клуб терзив, да? Ще ра ора, ну що, 11 чи ва, ну що, причес. Ще, пам'ятаєш, що ми скупняли з дучі шпірму костел, ми скрізь месажку, ті, повініт фані дін Румунія. Я кажу, костел, ми скрізь, а повініт фані дін Румунія, єш. Ага, сам кіра ла ора 12, ла 12, що дормям, кіо дівче пала, до дорм. Що не скажу, окей, ма кулк. Ну, под смо терзит, ка му кірам порти бусит, що не скажу, окей, ма кулк. Кен ма терзит, ми сна дата, що не скажу, ті треба зробимо з працюва серйоз. Кен він наказ, після пропад за 6 минут, що не скажу, окей. Ма дук он душ, що не скажу, стейка вичина мя, та ману винит ла уши, і ся на, що йо дзик, осум під не єй. Що я не спони, ка я, ка шо, що не скажу, жил. Я видя нацел штерк, адикам пар рок, вам спорати, відео на соштерк, да спун акулу блурач, ши асенчерк штерк парти че. Шо ба спун блурач, спун fast forward, кар нимик сну вады. Ши дичам в кутаст, герам ин килоц, герам ин бай, шам в кутаста, а ми кис лаптопу, шам ан сла бисерик. Ша крыз кута да спи бини, дика кум, ас спун ате там пус сам салвач, акула ра processing, адика с почесази. Спир ман скупрен мей ла фильм, шла фильм дежа ма су нади мульти ор, ярам ла фильм, шнам вуц распун, шан ска басун метр зил, шпир ман паста мишу треб, дика нам птус распун акула, кэнд ярам ла фильм, era foarte multă lume și n-am vrut să deranjez pe nimeni. Da, eu știu că de obicei în vlogurile mele arăt cât de bine și de obicei tot e bine, da, adică și am o viață fericită alături de prietenii mei, de oameni, oameni dragi și cu voi când mă întâlnesc, vorbesc, ca asta câteodată mai filmez, câteodată nu. Da, uite, se întâmplă și lucrurile. Eu cu fragmentul celălalt din vlogul celălalt de ieri n-am vrut să supăr pe nimeni, n-am avut nicio intenție, era. Și mie încă o dată îmi pare rău, pentru că eu am supărat-o, îmi pare rău că am ajuns să fac cu poliția și cu toate chestiile astea. Sper că tot să fie bine și sunt sigur că tot să fie bine. Cu voi fost Ilie și noi ne vedem.